2018, când am început să împort primul copil, țin minte că am participat la mai multe Woven Wrap Challenge-uri. Unul dintre ele a fost organizat de Raluca, una dintre adminele Baby Wearing Cluj. A fost un challenge mare și lung. Țin minte că s-a întins pe o lună întreagă, parcă ceva de genul a fost. Da, a fost... Wow, mi-a plăcut foarte mult și m-a surprins foarte tare ultima legătură. Nemai văzând până atunci așa ceva, adică a trebuit să ne legăm cu vrapul în așa fel încât să obținem o rochie. Și mi s-a părut wow și super creativ și non-conformist. Evident că am căutat tutoriale pe YouTube, în limba română nu am găsit nimica, iar în engleză am găsit 2, maxim 3, dar sigur nu mai mult de 3. Sunt foarte faine și bravo fetelor care le-au făcut. Dacă găsesc poză, vă și arăt pe aici, pe undeva o să o pun, să vedeți cum arată. În schimb, nu prea e pe stilul meu vestimentar, plus că eu sunt și mai înaltă și la astfel de legătură îmi cam era fundul afară. Foarte competitivă de felul meu, nu am vrut să renunț la challenge, fix la ultima probă, după ce am tras și am făcut toate legăturile posibile și imposibile. Așa că m-am ambiționat și am început să mă joc cu vrapul, să tot leg pe mine și să-l pun în diferite poziții până ce am obținut rochia asta. E tot ce mi-aș fi dorit și am fost atât de încântată și de fericită încât mi-am luat tocurile și am ieșit pe stradă să fac poze pentru challenge. O să pun aici poza să vedeți. Le-a plăcut la foarte multe fete rochia mea. De pe atunci mi s-a cerut să fac tutorial și am tot amânat și am tras de timp. Dar uite că a venit momentul să vă arăt cum să faceți rochia. Să vă zic repede 2-3 cuvinte despre legătură. 1 la mână, trebuie să țineți cont de compoziția vrapului. Se așează diferit în funcție de blend. 2 la mână, contează și lungimea acestuia, adică cu cât este mai lung vrapul, cu atât veți avea pliuri mai multe și mai dese. Eu aș recomanda un size 5 sau 6, depinde și de silueta fiecăreia. La silueta mea mie îmi place size 5. Hai să vă arăt acum câteva poze cu vrapuri diferite, să vedeți diferența dintre cum se așează fiecare. Bun, primul model ăsta este un blend de cașmir și cu lână. Este mai grosuț, dar se așează foarte fain. Mie îmi place foarte mult cum se așează. Este un size 5. Ăsta este un size 6. Are în compoziție foarte mult bumbac și un pic de poliester. Se vede în poză că pliurile sunt mai subțiri decât la vrapul anterior. Următorul are în compoziție multă lână. Se și vede că pare așa mai masivă, mai, nu știu, mai mare, așa îmi dă o senzație de mare. Vrapul este mai lat decât celelalte și din cauza asta este mai lungă rochia. Este tot size 6, dar din cauza grosimii vrapului, pliurile nu se adună atât de mărunt, ci formează niște pliuri mai largi. Astfel nu se văd că sunt așa de multe. Următorul vrap are niște culori de vis, deci îmi place așa de mult. Este și ultimul vrap venit. Canapeaua și fotoliile de la noi din living au exact culoarea aceea de crem, ca și vrapul. Și am stat și m-am gândit așa, văzând cât de bine arată combinația asta de culori, că ce-ar fi dacă mi-aș face un perete accent, deci să-mi vopsesc cu un perete accent de culoarea albastru deschis spre gri, așa un argintiu, nici nu știu cum să descriu culoarea. Sau, dacă nu peretele, atunci să pun o draperie în culoarea aceea, ca să formez combinația asta două de culori de auriu și argintiu. Stop, că m-am dus în altă direcție deja. Ăsta e un size 5 și are în compoziție in, este subțirel, se și văd pliurile foarte dese. Cred că ar arăta mai bine, size mai mic decât 5 la vrapurile astea subțiri. Încă nu am încercat vrap mai scurt de atât, dar cred că urmează. Vă recomand să încercați cu mai multe tipuri de vrap și să vedeți care vă place cel mai mult cum se așează pe conformatul vostru. Eu nu am avut o curea mai lată sau o centură, cred că arăta super bine în talie o astfel de centură, iar dacă nu vă place cum se încrețește materialul ăla aici în talie, deasupra cordonului, e un tips foarte bun să-l acoperiți cu o curea mai lată. Și accentuează și talia. Sunt foarte curioasă de rochiile voastre, de rezultatul vostru final, așa că vă rog să-mi trimiteți poze. Pe Facebook mă găsiți Andreea Pasti sau pe Instagram Mom Life in Cluj. Să vedem!
Mă gândesc că ar trebui să-i dau un nume la legătura asta, cum au toate legăturile de vrapuri. Aveți idei de nume? Dacă aveți, lăsați-mi în comentarii. Gata cu pălăvrăgeala. Hai să vă arăt cum am făcut rochia. Dar mai întâi vreau să vă mulțumesc pentru vizualizare. Și dacă nu ați făcut-o până acum, vă invit să vă abonați la canalul meu de YouTube, pentru că urmează să postez diferite clipuri care cred eu că va fi în zona voastră de interes. Vă pup tare, tare, luați vrapul în mână și hai să trecem la treabă! Îmi voi lega acum rochia cu un vrac țesut de la Isara, mărimea 7, 100% bumbac. Folosesc acest cordon ca să fixez vrapul pe mine, dându-i forma unei rochii. E un șnur banal și subțirel ca să nu se vadă. Va trebui să alegi unul dintre capetele materialului și să identifici vârful cel mai lung. Adică acesta de aici. Îl așezăm în lateral, undeva sub braț, și ne înfășurăm cu el ca și cum ar fi un prosop. După ce am creat partea de sus a rochiei, venim cu materialul ușor în jos, spre talie, unde îl vom prinde cu șnurul. Ar fi bine ca această trecere să se facă undeva în spate, însă dacă vă permite materialul vrapului și se așează bine, atunci merge și în față. Unde e cazul, mai puteți tensiona din vrap ca să stea mai bine pe corp. Voi lega pur și simplu cordonul pe talie cu o fundiță ca să fie ușor de desfăcut. Bun, prima parte este gata. Aranjez puțin materialul ca să nu se vadă culoarea de pe wrong side a vrapului. Iar acum urmează să facem pliurile. Aici veți avea nevoie de ceva răbdare. Toată șmecheria constă în a trage materialul pe sub șnur, treptat, până ajungeți în capătul celălalt al vrapului. Voi începe să fac pliurile din spate, pentru că la final vreau ca celălalt capăt al vrapului să se termine în spate, adică veți avea practic o tăietură unde aceasta se termină, dar veți vedea mai încolo. Hai să facem pliuri. Nu știu cum să descriu asta cât mai precis în cuvinte. Am tras un cadru mai îndeaproape ca să vedeți cum trag materialul pe sub șnur. Aici se vede frumos trecerea de la partea de sus înspre cea de jos. Deci trag treptat materialul și îl încrețesc pe sub cordon pentru a forma pliuri. Nu nimic dacă se încrețește mult material deasupra cordonului, pentru că la final acesta vine aranjat. Depinde de lungimea vrapului cum se vor așeza pliurile. Cu cât e mai scurt vrapul, cu atât vor fi pliurile mai rare, sau invers, cu cât e mai lung, cu atât veți obține pliuri mai dese. Și contează desigur și compoziția materialului și grosimea lui. Uite că am ajuns în capătul celălalt. Voi îndoi puțin capătul spre interior ca să nu se vadă wrong side-ul. Aici se vede că sunt foarte rare pliurile, așa că voi trage mai mult material înspre partea aceasta.
Unde avem surplus deasupra cordonului, doar tragem în jos de material până se așează frumos și continuăm să facem asta peste tot până obținem un aspect plăcut și uniform. Așa arată în spate, unde se termină materialul și cam asta e. Rochie super drăguță! Acum o dăm jos desfăcând fundița de la șnur și gata! Vă mulțumesc și v-am pupat! Mua!